Dar toți bine venim la un nou episod de pe acest canal, fraților. Ei bine, să vom filma un joc foarte șmecher. Am uitat cum se numește, am uitat. Hunters of Champion. Este foarte șmecher. L-am avut eu și l-am șters la nu știu de ce. Aveam Spider-Man și ăla cu ghearele mari și ăsta o să vină de la început. Și am să mă bat cu un mare, cu Capitanul America, după aia am dat să mă bat singur. Hai să vedem. Hai, încarcă-te, hai, încarcă-te, hai. Ok. Trebuie să vedem un pic de poveste. Uitați asta la... Dar nu-mi pasă ăsta, nu-mi pasă. Mi-am pus o poză la Mobizen. Ia uitați, cu Spider-Man. Acum nu știu ce să fac. Așa. Wow. Calma, mă bat eu. Da, uite-i. Yeah, baby. Oh yeah. What? Oh. That's fun. Respect. Dacă vă place și mai vreți episodul cu acest joc, puteți să dați și un like. Uitați, Spider-Man. Hai să băgăm asta așa. Hai, ce ne pică. Oh, Spider-Man! Hai încă o dată. Ce ne mai pus de nou. Eu deja cred că știu ce mai pus. Da. Iron Man e bun. Pe bune? Știam că-s de alt jucători. Bune? Iron Man, serios? Bă bat acum cu Iron Man. Iron Man vs Spider-Man. Aia cu Hulk. Să joc cum domnești cu Spider-Man. Mamă, cum arată ăla, mamă, să vezi ce șmeche acum, să vezi ce-l bat. Hai să vedem. Dacă-l bat sau nu. Dacă da, eu cred că-l bat. Nu înțeleg. Băi! Ia, uite de ce, fac. Mură el. Da. Uitați cum îi dau finish. Și-am fac și la... Wow! L-am bătut, nice! M-am jucat și un meci cu Iron Man. Bă, dacă să duce, bă, filmez deja de 4 minute. Bă, frate. Mamă.
Să știți că l-am bătut pe ăsta. Ia, aia nu știu că pot să bat. Bat. Bine, dar în realitate, așa, în general, Hulk îl bate mereu, frate. Da, vreau să încerc Superman neapărat. Da, bă, atât că e wow, ce șmecher e! Hai, mă, băi, eu nu mă auzeam de melodia asta. Eu vorbeam ca prostul, știu că nu m-ați auzit. Ok. Trebuie să upgradez jucătorii. Iron Man, cheme șmecher. Care poate să-i dai armură. Never look. Level 2. Hai. Dacă l-ai la level 10, păi cred că îi dă o lov. Stai mă, bă. Aici să... What the fuck asta? Bă, Iron Man și Superman. Hai să mai jucăm un meci. Cred că vom încheia episodul. Bă, eu știu pe ăsta. Cine bun, eu știu pe ăsta. Am jucat cu Spider-Man. Fight. Înseamnă că se urmează deja 2 minute. Care începe. Ei, băiatule. Nu pot să-i fac la tine, frate. Bun, fraților, cred că vom încheia videoul aici. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest video, să lăsați un like. Eu am fost Vlad, să vă abonați.